Cristu, bună ziua! Bună seara, bună ziua, cocoșule! Bună ziua, cocoșule! Bună seara! Deci, cum te cheamă? Zor pe geamă și mă spun că mă mărică și Doricoană. Oh, pe tine cum te cheamă? Undeva Miruna. Miruna? Eu mă cheamă Miruna. Dar nu, Miruna e numele de familie. De familia! Oh, și câți ani ai tu? 1. Ai un an? Ai un an de 3 anișori? 3 anișori. La Gena, Muntu. Pe mama ta cum o cheamă? Mami! Și pe tatăl tău cum îl cheamă? Tati! Ia, știi să cânti? La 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 la. Vine aici, ia, hai să... Hai dansează, ia, hai dansează! Ia dansează! Ia, hai să vedem cum cântă! Hai să vedem cum cântă feticele la muzicuță! Hai să cântăm la muzicuță! Eu prima te rog! Eu prima te rog! Eu! Aia! Dar vin o fac! Te bag! Ia! Eu sunt Cristinuca! Ei, Cristinuca! Wow! Talentul născut! Iar eu sunt Cristinuca! Eu sunt Cristinuca! Și astăzi vă voi cânta! Și eu vă voi Și astăzi cânta. cânt! Și eu o să vă Hai, cânt. zi, astăzi cânt!